Celi Iureș. Salut. Întâi de toate, mersi mult că ai venit, pentru că am gândit că un festival de film irlandez nu se poate fără Marcel Iureș. Pentru că așa, în mintea mea, eu așa te văd. Te văd chiar mai mult decât englez, te văd irlandez. Recunosc cinstit. Și am văzut că, da, așa e. Da. Asta e fiecare imaginația lui. Poate că în altă viață, cine știe, ai fost tu acolo, ceva s-a întâmplat. Dar până în alta ai fost și în viața asta. Așa, și ai făcut un film în 2005. În Dublin, da. La și Dublin. Ne împrejurim. Da. Exact, și ne împrejurim. Care s-a chemat Isolation, așa, care era cu mult înaintea COVID-ului, evident, fiind în 2005, dar care avea tot felul de chestii comune. Deci, noi am reușit să vedem un trailer. N-am reușit să, așa cum ne-am fi dorit, să-l putem și cumpăra și să-l vadă toată lumea, deși poate că era puțin cam sumbru pentru momentele astea, dar peste câțiva ani probabil că va funcționa. M-a amuzat că el între timp ține de cei de la Lionsgate și am zis, tocmai pentru un leu ca tine, nu că ești zodia leului, puteau să facă o excepție și să ne dea apă. Isolation, poate data viitoare, poate dacă îi rugai tu personal, ieșa. Vreau să știu puțin despre filmările de acolo și cum ai ajuns acolo în primul rând, prin agent sau prin că agent. Tot încerc să încurajez pe toată lumea să înțeleagă importanța agentului când îl au. Prin că agent. Nu toată lumea era. Da. Se bate mult timp și îndelung la poarta asta care te duce la un agent. Așa e. Prin agent, evident. Mm-hmm. Prin agentul meu de la Londra. Aha. Și te-a dus în Irlanda, în timp, stai între, seama. Okay. Între timp, că filmam ceva acolo la Londra. Așa. Și am terminat, am avut o pauză la Londra și m-am întors acasă. Și aici m-a sunat acasă că este un tânăr care vrea să debuteze, Billy O'Brien. Billy O'Brien, care a venit cu directorul de imagine, cu directorul de, cum se spune, de fotografie. DOP, yes. Așa, DOP-ul. Și un tip absolut haios la maxim. Păi de asta la festivalul de umor, că filmul nu era cu umor. Era o pălugă. Cu un debit verbal și cu un șfic în gândire extraordinar. Foarte latin, altfel. Da. Billy era mult mai blocat, așa, a venit, ne-am întâlnit la mama. Așa. Am mâncat ceva acolo și mi-au acum zis... Acum poți să zici orice că sunt toate închise, deci nu face reclamă la nimic. Drept pentru care am stat, era zi de vară. Mi-au lăsat scenariul. Ultima variantă de scenariu, o aveam deja de la Londra, pe mi-o trimisesere prin poștă, da. Una din variante. Și a văzut plăcut, știi cum e. Așa, după care m-am dus la Londra, am făcut, mai am terminat ce aveam de terminat, cred că un serial făceam cu BBC-ul sau ceva. Ăla care tot sufăr eu după el, că nu l-a văzut nimeni în România. Dar asta o să reușim noi până la urmă. Da. The Game. Da. Da. În sfârșit. Și... Știm noi de la Octav, știi, când am avut noi conversația aia și am văzut eu tot ce a făcut el vreodată și am descoperit cu stupoare că sunt multe pe care nu le-am văzut, pentru că n-au existat sub forma asta. Da. Și a trebuit să fac naveta o vreme în Irlanda. De ce? De la Londra în Irlanda. De la Londra, da, e cu ca ce? Un autobuz. Avioane care circulă din 25 în 25 de minute. Da, da, pe la vremea încă zburam. Așa, eram, așa. Eram de, ați observat, stimați spectatori, că avem invitat numai care au frică de avion, mai puțin eu care sunt în partea cealaltă, da, așa. Și am zburat și pe ploaie, și pe vânt, și pe curent, și pe ce vrei tu. Și de fiecare dată mă duceam să mai fac o probă de ceva, să văd ferma. Nu a animalelor, dar așa. Ba da, erau cu animale, erau cu vaci. E vorba de un laborator unde ăștia inventează. Exact, acolo se și întâmplă și acolo iese balaurul ăla sau ce iese, creatura aia, care e o aberație cromozomială, dintr-o greșeală, pe care filmul susține că ar trebui să mi-o pună mie în cărcă, adică personajul meu. Adică ești un personaj negativ, da, da, din greșeală. Din greșeală. Întotdeauna. Sigur că la face prăpăd. Balaurul ăla. În sfârșit. Așa. Dar a durat, a făcut vreo patru drumuri.
era ridicol pentru că dura mai mult să mă pregătesc, să mă duc la aeroport, să aștept și zborul era 25 de minute. Era peste canal. Exact, da. Zic, doamne, dar nu există un feribot, nu există ceva, o șalupă rapidă, nu, domnule. O rată. O rată, exact. Păi asta era. Greyhound, o chestie da. Așa, da, da. Și... Și asta și zboară foarte jos, de altfel, adică... Da, nu, da, da, da 3.000 da, da. De metri, da, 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 ceva de felul ăsta. N-a pucă decât să se ridice un pic și mai acoboară. Da. Drept pentru care m-am mutat în prag de toamnă, prin septembrie, octombrie. Și am început filmările. Într-o fermă, ai de mine și de mine. Vorba bătrânului bipolar. Vai de mine și de, de mine. Mine. Exact, da, da. Ploua la nesfârșit, când cu gheață, când cu zăpadă, când cu ploaie. Scene grele pentru un film de debut. Au fost niște scene cumplit de grele. Am stat mult afară, după aia a trebuit să, când a apărut nenorocitul de mâncător. Mă rog, tu l-ai inventat, tu l-ai creat, acum ce să facem? Ai născut un monstru și îi mânca încet, încet, pe fiecare. Așa. După ce s-a săturat de vaci, a început să mănânce viței și după viței ne-a mâncat și pe noi, pe toți. A trecut la oameni, da. Deci a făcut o probă, am supraviețuit, asta este, da. Și a trebuit să cădem într-un bazin cu dejecții, cu care erau chiar alea, adică nu era adică o ciocolată fierbinte. Adică nu erau, vai de mine, da, da, da. Așa. Că de obicei asta se fac cu trișerie, adică niciodată nu e ce pare a fi. La bugetul ăla niciodată. Nu se putea, era the smallest budget in the world. Ceva incredibil. Și în sfârșit l-am terminat. Dacă dovedă că l-a cumpărat Amazon între timp, adică l-a cumpărat, puțin... sigur că da. E un horror ponderat, cumva. Așa, pentru că efectele speciale au fost făcute mai mult din cameră și din scenografie, din propsuri. Dar poate că uneori astea sunt mai spectaculoase. Așa. Uneori, da. Adică, uneori, fără îndoială, pentru că nu simți pixelul care umblă și care e aranjat după cum vrea, cum se cheamă, psihiatru sau terapeutul. Zice el care a jucat în Derivă, vă rog să ne amintim. Intim, adică, așa. Da. Și ultimele scene au fost chiar grele, grele pentru că ceva n-a mers la un moment dat, am mai amânat, am stat, a trebuit să dormim în ferma aia a unui domn care s-a dat peste cap să ne facă cel mai bun unt, cea mai bună smântână. Și cea mai bună horingă, zice. Și acolo am băut padi. Da, padi care este băutură cumva, e marca... marca spiritoaselor. Vorbesc de baza spiritoaselor. Da, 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 Padi da, da, este extrem de popular. Aha. Mi-am și adus o rezervă la un moment dat. Am terminat-o, bineînțeles. E din 2005, zice că probabil că da. Sau poate a lăsat-o, știi cum e la noi, ții ca bătrână, ce-o mai lăsat să mai îmbătrânească. Da, acum am căpătat Connemara, grație ambasadorului irlandez, domnului ambasador, am lăsat foarte drăguț. Mi-a dat un, sigur că da, Connemara. Așa. Da, descoperi lucruri noi până la adânci bătrânețe în Irlanda. Da, da, da. Absolut, da, da, da. Da, și am avut zile libere, câteva, dar eu eram cumva familiarizat, să zicem așa, cu Dublin, pentru că fusesem 94-95, de fapt am fost de două ori, cu Hamlet, pus de toca, când s-a dat drumul la... E așa. S-a dat drumul la... Cum să spun, la circulație. Dar s-a ridicat barierele. Exact. Și după aia, când cu Richard al III-lea, în 94-95, am dat o raită și în Dublin cu el. Și am cunoscut foarte mulți oameni acolo, știi, care sunt atât de deschiși. Și ați lăsat o impresie extraordinară, pentru că trebuie să-ți mărturisesc că excelența sa, domnul ambasador, a zis domnul Iureș a fost cu piese de teatru la noi în Irlanda. Deci, deci te-a văzut. A fost, chiar a fost un mare succes, dincolo de, de spectacol, jucat în românește, evident, care, cum să spun...
elogiile pentru limba română au fost uriașe. Primisem și la Londra. Așa. După aia, când am fost și cu Richard al III-lea, după aia am fost și cu Omorul în catedrală. Toate făcute de Măniuțiu. M-am împrietenit, evident. Și după ce mi-am căpătat și agentul, pe care l-am căpătat aici, nu la Londra. Aici în România sau aici la România. Dublin? Aici în România. Că aici, aici. Dublin. Nu, în România, așa, în țara așa. Noastră. Așa. Așa. Întâmplător, am chiar un foarte mare agent. Cu o agenție mică. Mică. Dar agentul, de exemplu, este exclusiv pe film sau și pe teatru? Sau cum exclusiv pe film, pe film, în cazul așa? Meu. Da. Există și agenți exclusiv care pe, sunt și? Pe limba engleză așa? Și bani britanici sau americani. Deci, aha. Bani vestici. Aha. În teatru, nu. În teatru, da, am încercat să mă împingă în teatru, agenția, dar... Știi cum e, ești atât de ocupat în film. Da. Nu, eram curioasă cum funcționează chiar ideea de agent. Că știi că în continuare noi nu avem, așa cum imediat după Revoluție, n-au existat producători pentru film. Da. Și apoi, mă rog, s-a făcut o secție la un ATC, chiar în care formează acum producători. Sau poți să-ți dai un doctorat sau un, mă rog, un masterat, ceva acolo. Iar pentru agenți, în continuare, nu există propriu-zis oșcă. Și într-o bună zi va fi necesar, mai ales că acum călătoriile, nu acum, ci în viitorul apropiat, cum îmi place mie să spun, da. Sunt mult mai da. Ușoare și chiar și pe net, vorba aia, sunt între timp mai ușoare. Da. Ce se întâmplă? Să ai un agent presupune o doză foarte mare de noroc, să intri într-o zonă de tipologie cerută acolo, tipologia estică, are adresă directă în villain. Normal, ești un personaj negativ. Villain. Da, second role, supporting role și așa mai departe. Acolo, în zona asta. Eu am avut noroc că, fiind un villain care a jucat Shakespeare, am intrat în zona rolurilor tari, roluri adică de examen. De la piesa... Știi? Scoțiană, ca să zic așa. Așa. Apropo, n-ai jucat niciodată piesa scoțiană? Nu. Nu. Okay. Nu. Not yet, se cheamă. Nu. Așa. Nu zice, nu vreau. Niciodată. Nu. Niciodată. Okay. Niciodată. Da. Bine. Nu, am avut, a fost cât pe aici să... Să nu mă audă, că am zis. Da, cu Mihai, cu Mihai Măniuțiu. El a vrut la un moment dat să pună Macbeth, pentru că el crede că Macbeth e piesa perfectă a lui Shakespeare. Nu cred. Dar fără să am contorsiuni din astea... Varianta cu Orson Welles, ai văzut-o? Mi-a mai plăcut la nebunie. Nu, am văzut-o cândva la cinematecă, se dădea așa mai pe șest, așa, da? Da? Da. Și a fost foarte interesant că am văzut-o și imediat la examen, dacă ca să vezi cum se leagă lucrurile. A fost anul în care Ceribidache a venit în România și am fost la toate repetițiile. Și aveam exact în anul ăla, aveam de dat toată sesiunea Shakespeare. Și am zis, asta e Ceribidache, eu mă duc la repetiții, de învățat, mai vedem mai încolo. Așa, asta e, lui pica. A fost sesiunea pe care am luat-o cu 10 pe linie. Vezi ce înseamnă apropierea de Ceribidache, așa. Așa, și mi-a picat exact Macbeth, pe care îl văzusem inclusiv filmul cu... Deci de-aia spuneam că da. Mi-mi place mai mult Macbeth-ul lui Ionescu. Aha. Aia foarte bun. Da. Nu Ionescu, pardon, Sartre. Sartre, pardon, Sartre. Scuze. În aceeași regiune a Parisului. Am părul alb. În sfârșit. Da. Asta e una. Ce spuneau că astăzi, apropo de asta, că pe Emil Cioran l-au făcut între timp personaj de benzi de senat. Am văzut, Bagdad, da. Așa că deci suntem pe zona, așteptăm și pe restul, da. E, dacă sari de zona asta sau ai norocul ăsta, cum l-am avut eu, intri în lungul șir al casetelor și a CD-urilor demo, care intră într-un alt uriaș malaxor în tot felul de agenții. Dar nu-i mai bine decât proba aia? Adică nu-i mai pentru actor propriu-zis decât să te duci să dai o probă face-to-face sau, doar un, sau din potrivă e dezavantajant? Am avut lungi discuții, chiar și cu regizori. Da. Ultima oară cu regizorul cu care am făcut The Game.
A zis, mie mi se pare o prostie, eu am văzut o poză de-a ta și am zis, ăsta e, n-am nevoie de demo, n-am nevoie de niciun fel de probă. Pe de altă parte, sunt oameni care și nu te știu. Și unde filmul ăla vorbei, presupun, adică nu era mult. O figură, doar o figură. Da. Și chiar vorbeam mult, mult și cu accent rusesc, în sfârșit. Da. Ai avut coach pentru accent rusesc? Am avut. Da? Am avut același coach pentru toate filmele și serialele adică pe care le-am făcut în Londra. Adică, indiferent de accent, ai același coach deja, nu mă îngrijorează. El știa. Accent ucrainian, accent rusesc, accent sârbesc și așa mai departe. Nativi. Da. Nici nu era greu să faci asta. Mie mi-a fost greu să-mi scot britișul, știi? Da, să scot asta. Dacă te fură. Da. Dar e foarte aproape de... Mi-a fost mai ușor să-l torn în germană, de exemplu. Mm-hmm. În sfârșit. Dar, pe de altă parte, ca să revenim la episodul cu Debo... Păi, apropo și de germană, știi că ei tot zic că kino se spune și în germană și în rusești. Deci vezi, au ei ceva comun pe acolo. Așa? Da. Intri într-o zonă în care e obligatoriu. Mi s-a spus că și Hopkins a dat... interviuri și probe. Da. Jane Hackman. Da. Toată lumea dă probe. De ce? Mm-hmm. În primul rând, s-a ajuns la un grad de politețe și afabilitate dus la extrem. Da, da, da. Și atunci, totuși celălalt trebuie să vadă un pic. Adică nu cred că e o lipsă de respect față de actorul. Irina, se înțelege. Evident. Nu facem, nu, eu nu fac un protest împotriva probei față în față. Dar trebuie să ai ceva în cap când îl chem. Înseamnă că nu știi pe Hopkins? Serios acum. Da. Sau cum au scris chiar acum pe The Father, de Hopkins. Ai văzut, scris special pentru el. Exact. Da. Mi-au spus și mie. În America mi-au trimis scenarii special, nu s-au făcut pentru că erau special pentru mine. Una peste alta... am dat și probe. Father, ai putea să-l faci și tu. Pe cine? Peste câțiva ani. Că e o piesă de teatru, să știi, care e acum al Hopkins, care e peste tot nominalizat. Cu câte personaje? În principiu cu două, adică el și fiica sa. Am așa. Mă rog, înțeleg că mai sunt câțiva pe lângă, dar cred că la piesa de teatru propriu-zisă merge cu două. Încape la mine, la act. Absolut, păi da. Băi, eu văd spațiu, adică nu așa doar mă aflu între aia. Știi că e o clar văzătoare de asta așa. Da. Mai vrăjii, da. Da. Una peste alta, dacă reușești în două, trei situații, chiar patru, după aceea, în primul rând că te obișnuiești cu asta, intri într-un efort perpetu de a învăța bine englezește, pentru că e o chestiune de respect și de bun simț să vorbești o limbă corect, mai ales să și joci în ea. Știi că e și mai complexă situația. Da. E un stadiu în care știi foarte bine rolul, dar nu știi să spui cât e ceasul pe platou sau ce ai vrea să mănânci. Aici trebuie un pic de efort. Păi, dar trebuie să ai un runner pe lângă tine, adică asistent. Tot timpul, asistent, da. Noi nu avem bani pentru așa ceva, nu avem nici mentalitate, nu avem adică nici... deja ești cu mai multe personalități, să înțeleg. Da, și atunci efortul este necontenit. Da. Exact, da. Da. Dacă... Vreau să spun că nici actorii britanici și nici cei americani nu sunt scutiți de efortul ăsta permanent de a-și modela limba, pronunția, accentul. Am dat de actori cu care am și rămas în relații bune, care erau înnebuniți, aveau antrenori din ăștia de coach, nu? Coach, de limbă, de accent, ca să învețe o muzicalitate, cum se cheamă, frate, Cleveland sau Dakota sau... Chiar pe... Incredibil! Pentru că în scenariu exista o alăturare de doi senatori sau un spion și un detectiv care se exprimau așa. Și asta însemna ceva în film și determina ceva. În sfârșit, era important și pentru spectator ca să-și dea seama de cât de variată e viața în filmul ăla. Deci e fără de sfârșit.
Da, ceea ce e foarte bine. Mai am o singură întrebare și anume dacă ai fost la premieră la filmul ăsta, ai fost la... La Isolation? Da, no. La Isolation, nu. No. Adică l-au izolat, să înțeleg. Era fără izolat. Aveai la altă filmare. Nu, Irina, e regretabil. N-am fost la multe. La multe. Și nici la screening-uri și nici la alte chestii, pentru că eram în altă producție. Asta e bine că erai în altă, pentru că, da, mă rog, sigur, nu ne putem face că o clonă, n-am fost dar... Acolo. Da. Iese că n-am fost acolo. Dar e vreo premieră la care ai fost și ți-a fost foarte drag? Am fost la una, două... La două... La Peacemaker și la Hearts War. Pacificator, da. Da. Și cred că am fost aici la una. Cred că... The Cave. Au făcut o chestie din asta. Specială. Ba nu, a mai fost premierele românești la Zim, asta cu Costa Gavras. La Amen. Amen, da. Mm-hmm. A făcut o deschidere aici. Da. Și... Chiar cu covor roșu și minunat. Da, foarte frumos. Și un film absolut senzațional. Da. Și a lui... Și cu el am făcut interviu, așa, ca să mă laud, ca să nu-i pară rău că a venit. Și la Francis Coppola, care l-a pus la încercare, Eliade, pe Francis. La cam mare încercare, să știi că l-a pus chiar la încercare. Și filmul cu Dracula l-a pus la cam mare încercare. Și apropo de coach, așa, el la un moment dat chiar și-a cerut scuze și a zis n-am avut un coach bun și, într-adevăr, toate replicile în românește sună prost, îmi dau seama după muzicalitate și așa, că evident că n-am învățat românește stând aici, cât a stat doar la filmări. Dar la Francis am înțeles că mai vine. Mi s-a părut foarte elegant, așa că a recunoscut treaba asta. Păi da, eram toți lângă el și nu ne-a întrebat pe niciunul. Asta este, s-a întâmplat, da. Așa este, așa este. Îți mulțumesc tare mult. Eu mulțumesc. Sper să te uiți la toate comediile și să putem să dăm și filmul ceva mai încolo și să zicem, uite, vezi, a fost un clar văzător, pentru că erau câteva scene care seamănă amețitor cu ce se întâmplă acum, dar să știți că după aia se termină cu bine, adică se termină fără de sfârșit ca teatrul lui. Mulțumesc frumos, Irina.